Bună seara tuturor și bine ați venit la a doua seară din evenimentul nostru. Eu sunt Nadejda și sunt gazda acestui eveniment. Vom vorbi despre cum ne putem susține culerile esențiale în procesul de schimbare a convingerilor limitative. Și mă bucur mult să fac parte. Anul acesta este prima dată când sunt gazdă, chiar dacă de aproape 5 ani fac parte din acest grup. Doar că acum, în sfârșit, mi-am luat inima în din și am zis că ok, facem. Și am ales să vorbesc despre convingeri limitative pentru că este un subiect care l-am studiat, care mi-e foarte aproape de inimă și care îmi dau seama că multă lume nu înțelege ce sunt convingeri limitative. Pentru că chiar în discuții lumea crede că convingerile limitative sunt despre ce vreau sau ce pot. Doar că lumea se axează mai mult pe a manifesta. Dar nu poți să manifestezi dacă ai convingeri la bază care te blochează. Evoluția mea în ani descoperind convingeri limitative. Am hotărât să vorbesc mai întâi despre conștient și subconștient. După cum știți, când se vorbește la toate cursurile sau la toate evenimentele, arată întotdeauna această imagine de un iceberg care la suprafață are doar 5% din vizibilitatea sa, iar sub tapă se află 95% din acest iceberg. Și aici îl compar adesea cu conștiința noastră, cu mintea noastră conștientă, care până la urmă este doar 5%, ceea ce noi folosim, iar mintea noastră subconștientă este 95%. Am pus aici ce știi, în ce sens. Mintea noastră conștientă, este doar despre ce știm noi că avem de făcut, lucru, casa, copii, bani, mâncare, număr de foame, lucruri care noi le știm că avem de făcut, că trebuie să facem. Dar în subconștient se află cine ești tu cu adevărat. Eu pot să spun multe despre mine, dar realitatea în prejurul meu îmi va arăta cine sunt eu cu adevărat. Eu pot să spun că sunt pozitivă dar în prejurul meu să fie doar oameni pesimiști și nu are cum să fie așa, pentru că dacă eu în interiorul meu sunt într-adevăr optimistă, în jurul meu am să mă înconjur de oameni optimiști. În subconștient se află toate valorile noastre. Ceea ce noi, ca valori, nu întotdeauna le, le înțelegem, poate, sau le știm chiar. Pentru că pentru cineva valoarea importantă poate să fie o valoare importantă poate să fie familia, pentru cineva dragostea, pentru cineva sănătatea, pentru cineva libertatea, independența. Și în bază la valorile noastre, noi ne creiem viața noastră. Ca să înțelegem subconștientul cum lucrează, trebuie să înțelegem că el este un calculator. Cu el nu poți să vorbești ca cu unul matur, să vorbești poezii, să facem proză.
Ar fi că acum ai vorbit cu un copil de 6 ani. Când am auzit metafora aceasta pentru prima dată, m-am mirat. Zic, cum e posibil să... În schimb, după cum am înțeles mai departe, subconștientul nu, nu acceptă mai mult decât el crede, așa, decât el crede că dacă siguranța mea este în pericol, atunci el nu va realiza visurile sau nevoile care eu aș fi vrut să le realizez, sau dorințele, mai bine zis. Rolul subconștientului este să-mi asigure supraviețuirea și siguranța cu orice preț. Dacă pentru mine siguranța, eu am văzut de la familia mea că siguranța, de exemplu, banilor, să trăiești cu o limită, atunci eu limita aia o voi duce toată viața, pentru că așa am învățat-o și când o să fiu mare și am să vreau să câștig mai mult, chiar dacă o să câștig puțin mai mult, o să apară ceva pierderi sau se rupe o mașină sau se strică ceva, pentru că banii care i-am pus în plus să se ducă și să acopere golul ăla, ruptura aia. Pentru că ca eu nu cumva să experimentez ceva nou. Pentru că tot ce este nou pentru el este pericol. Dacă eu toată viața mea, 36 de ani, am fost bolnavă, pentru el înseamnă că eu sunt în siguranță. Pentru că el a garantat supraviețuirea mea. 36 de ani, nu contează, 36, 40, 50, 60 de ani, nu contează cât. Important că el m-a ținut în supraviețuire, înseamnă că funcționează, nu se poate să găsesc vindecarea, pentru că ar însemna să ies din zona mea de confort. Așa este și cu bogăția, așa este și cu prietenia. Dacă eu am avut o traumă de mic, o trădare de prieteni sau de prietenul cel mai bun, când voi fi mare, subconștientul automat mă va opri din a avea mai mulți prieteni sau prieteni adevărați. Pentru că o să mă gândesc întotdeauna că dacă o avea un prieten bun, mă va trăda. Așa că mă lasă singur, fără prieteni, cunoștințe poate o mie, dar prieteni adevărați nu, pentru că mi-e frică de a fi trădat. Subconștientul înregistrează tot ce vede, ce aude, ce simte, când este treaz, când dormi, când ești prezent sau nu. În ce sens? Chiar dacă noi dormim și lăsăm televizorul aprins și merge un film, adesea vă treziți noaptea sau dimineața că ați visat filmul ăla, coșmarul ăla. De ce? Pentru că chiar dacă noi adormim, subconștientul nu doarme. Este un computer care înregistrează. Chiar dacă este un film în altă limbă, limba subconștientului este universală. El înțelege toate limbile. De ce uneori când se aude un cântec, de exemplu, la radio trist, chiar dacă nu înțeleg cuvintele, sunt tristă, mă simt tristă. Limbajul subconștientului, el registră tot. Și dacă eu am, de exemplu, un cântec, lonely, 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 lonely. De exemplu, eu țin minte când eram mică, cântam des cântecul ăsta. Și, într-adevăr, acum să mă uit în urmă, mă simțeam singură, nu doar din cauza cântecului, dar așa ca amintire, mi-aduc aminte că eram un copil singuratic și întotdeauna eram în umbra prietenilor mei.
Vreau să trecem la o poveste și mai bine zis la povestea elefantului legat de țăruș. Pentru mine este ca un exemplu a cât de puternici putem fi, dar în același timp ne limităm din cauza traumelor sau convingerilor care noi nu știm că putem să le transformăm. Elefantul legat de țăruș descrie o poveste moralizatoare despre percepția limitărilor, unde un elefant imens este ținut de un picior cu o mică sfoară, dar nu încearcă să scape, deoarece din copilărie a învățat că sfoara îl poate opri, creând o închisoare mentală, o metaforă pentru autolimitare, chiar și când fizic este liber. Explicația și semnificația acestei povești. Puterea obiceiului și a psihologiei. Elefantul, deși este puternic, este condiționat de amintirea sa că în trecut acea sfoară l-a oprit, ajungând să creadă că e de neînvins. De aici refuzul de a se elibera, chiar și când sfoara e subțire. Metafora pentru oameni. Povestea reflectă modul în care oamenii se pot autolimita din cauza experiențelor trecute, a fricii sau a convingerilor înrădăcinate, chiar dacă obstacolele reale au dispărut. Iar bârna reprezintă bariera, fie ea fizică, emoțională sau socială, pe care individul o acceptă ca fiind de neînvins. Această poveste m-am gândit mult la ea ca o metaforă a libertății. Și vreau să vă zic că libertatea pentru mine, la un moment dat, era de a fi liberă, de a fi sănătoasă. Pentru că îmi dau seama că eram un sclav al medicamentelor. Pentru că de mică am fost bolnavă toată viața mea, de la 5 ani, să zicem, după accidentul pe care l-am avut. Așa că medicamentele pentru mine erau ca boala, în general, pentru mine era normal. Eu nu-mi imaginam viața fără medicamente. Pentru mine era normal. Durerea mea era normală. Eu stăteam bine cu boala mea. Nici nu mi-am imaginat că eram sclava bolii. Doar când s-a îmbolnăvit băiatul meu, după 1 an de zile, eu atunci mi-am dat seama că el urma să aibă aceeași soartă ca și a mea. Să fie sclavul medicamentelor. Și astfel am început să înțeleg și să văd convingerile. Pentru mine durerea însemna că mă răutățesc, că doar medicul mă poate salva. Sau adesea mama venea la mine și îmi zicea, nu mai bea pentru durere în gât, beam și antibiotic, Doamne, că mi-aduc aminte. Și ea îmi zicea întotdeauna, nu e posibil ca să bei antibiotic pentru durere de gât. Bea un ceai, ea era cu ierburile, întotdeauna a fost cu ceapa, cu mierea, cu... Eu, în schimb, credeam în medicamente. Era o credință atât de puternică înrădăcinată în mine că nu-mi imaginam viața fără medicamente. Și eu acum îmi dau seama că eu nu merita nici să încerc altceva. Pentru că mama îmi zicea, încearcă
un ceai, încearcă miere, încearcă... Eu nici nu încercam, că oricum știam că nu mă ajută, că oricum știam că am să ajung la medic. În schimb, de când am hotărât să mă schimb pentru copil, pentru că până la urmă nu le-am luat pentru mine, le-am luat pentru el, ca să-l salvez pe el. Am înțeles că sănătatea mea este în mâinile mele, că pot să fiu eu vindicător în casa mea, că durerea este un semnal care trebuie înțeles, nu doar temut. De unde am înțeles eu că uleiurile lucrează la nivel subconștient? Când, după aproape un an de zile de când le luam, dar cum le luam? Eu le foloseam pentru copil, mai mult pentru problema lui. Dar pentru mine așa, să le încerc, de să văd ce o să iasă. Și când m-am dus la un control, având ovarele polichistice, doamna doctor mi-a zis că nu le mai am, că scuratul. Și eu atunci zic, cum scurat? Cum scurat? Nu există. În toată viața mea am avut ciclu regular și am avut chisturile alea. Ea mi-a zis că, doamnă, nu aveți nimic. Și a fost vreo câteva luni după, am fost invitat la evenimentul, dacă nu mă greșesc, a Sorinei, cu ovarele policistice și acolo am auzit despre emoțiile care provocau această boală. Și atunci, abia atunci am legat de ce mi-au venit și cum au lucrat uleiurile la nivel subconștient și m-a tratat fără ca eu să-mi dau seama. Pentru că se zice că trebuie să aflăm cauza. De multe ori îmi dau seama că nu este nevoie să aflu cauza, pentru că ele lucrează atât de bine la nivel subconștient că nu trebuie nici să conștientizez cauza bolii. A doilea istorioară care vreau să vă aduc la cunoștință este un experiment. Este un experiment făcut la Harvard în anii 1950, unde într-un bazin au fost pus și câțiva șobolani, șoricei, și acești șoricei au fost puși în apă și după vreo 15 minute s-au scufundat. După aia doctorul doctor Kurt Richter a luat șoriceii și i-a uscat, i-a lăsat un pic să se odihnească, iar apoi i-a pus înapoi în apă, ca să vadă a doua oară cât or să reziste. Și a fost marea lor, cred că la toată echipa a acestui experiment, când au văzut că șoriceii rezistau și nu se scufundau. Și au rezistat până la 80 de ore, așteptând ca cineva să-i salveze. Pentru că cel mai mult au rezistat 80 de ore, iar în general au stat aproape 60 în medie. Concluzia trasă a fost că de momentul că șobolanii credeau că vor fi salvați, în cele din urmă își puteau împinge corpurile dincolo de ceea ce credeau anterior imposibil. Și aici am mai adăugat eu că, așa gândindu-mă la experimentul ăsta,
și făcând o analiză mai profundă, mi-a venit în gând un banc care eu cred că toată lumea îl știe, cu omul care se neacă și vine o barcă să salveze și el zice, nu, Dumnezeu mă va salva. Apoi vine și se roagă lui Dumnezeu să vie să-l salveze. Vine a doua barcă, mai mare, și vor ca el să fie îi cer că vină că te salvăm noi. El, în schimb, a refuzat pentru că Dumnezeu mă va salva. A treia oară a venit un elicopter și s-a întors din drum pentru că până la urmă nu a vrut să fie salvat omul. Și s-a necat. A ajuns în fața lui Dumnezeu și Dumnezeu și zice, de ce, Doamne, nu m-ai salvat? Și el îi răspunde, păi am trimis 3 oameni la tine ca să te salveze, dar tu tot mă așteptai pe mine. Dragilor, și aici îmi dau seama că nu este un banc. Este un adevăr foarte greu de acceptat, pentru că noi așteptăm salvarea ca cineva să ne salveze. Doar că aici avem două convingeri care se suprapun. Nici nu se suprapun, după cum vin în contradicție. Pentru că, pe de o parte, vrem să fim salvați de Dumnezeu, cerem ajutorul. Pe de altă parte, nu acceptăm ajutorul nimănui, așteptăm doar ca Dumnezeu să vie să ne salveze. Aici o problemă mare, pentru că Dumnezeu lucrează prin oameni. Nu poate El să vină să mă scoată din apă. Oricum, a trimis un om ca să vină să mă salveze. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că a venit și m-a salvat omul ăla. De asta îmi dau seama că de câte ori am avut posibilitatea să nu mai folosesc medicamentele, pentru sănătate vorbesc aici, că a fost și mama, a fost și alți prieteni care mi vorbeau despre uleiuri sau despre alte terapii. Dar convingerea că doar o autoritate mă poate vindeca se suprapunea cu vreau să fiu salvată. Pentru că până la urmă, dacă mi-aduc aminte, nu era doar despre boala mea. Pentru că pe urmă mă gândeam. Eu nu vorbeam despre altceva în afară de boala mea. Despre că mă durea burta, mâinile, spatele, capul, întotdeauna răcit, întotdeauna sfârșitul săptămânii eram cu febră. Zic, Doamne, cum am rezistat eu până la 36 de ani? Lumea zice că după 40 stau rău. Acum își împlinesc 41 de ani. Mai am o lună aproape. Și vreau să vă zic că mă simt mai bine acum de când aveam 20-30 de ani. Stau mult mai bine acum. Și sunt fericită că am putut să-mi dau voie să găsesc o altă cale. Aici mi-am scris vreo câteva convingeri de ale mele pe care le aveam, că să nu accept ajutorul nimănui, să nu accepti ajutorul nimănui, nu aștepta ajutor de la nimeni. Aceste convingeri le-am aflat, le-am avut ca exemplu, ca experiență, mai bine zis, la o prietenă de-a mea. Pentru că ea a început să folosească uleiurile esențiale, doar că nu avea un rezultat
Și nu înțelegeam cum așa e posibil ca să le folosești, dar să nu vezi un rezultat cât de cât bun. Și vorbind așa cu ea, o dată, 2 ori, a 3-a oară, mi-a venit să o întreb, dar tu accepți ajutorul cuiva? Și ea îmi răspunde, nu, niciodată. Pentru că când era mică, bunica ei i-a zis să nu accepti ajutorul nimănui, să faci totul singură, pentru că nimeni nu te va ajuta. Și atunci mi-am dat seama că convingerea asta o blochează pentru a se vindeca. Pentru că era bolnavă, se ducea la toți medicii, când vorbeai cu ea, toți medicii nu-s buni. Nu găsea un medic bun sau nu găsea un specialist bun. Pentru că dacă noi avem convingerea să nu accept ajutorul nimănui, asta înseamnă că nu accept ajutorul de la nimeni. Dragilor, în toate, în toate arele de vieții noastre. Fie ea pentru sănătate, fie ea pentru lucru, fie ea pentru căsnicie sau dacă nu accepti ajutorul nimănui sau să nu aștepți ajutorul nimănui, fac totul eu. Este greșit și trebuie transformată. Cer și primesc ajutor cu ușurință. Trebuie să începem a accepta ajutorul oamenilor din jurul nostru. Pentru că dacă ne închidem, nu vom putea nu vom putea schimba ceva în viața noastră. Accept să fiu ajutat. Doamne, cât mi-a fost de folos această convingere, că accept să fiu ajutat. Pentru că chiar și pentru un lucru simplu, dacă mai bine să stai nopți întregi gândindu-te cum să faci sau să ceri ajutorul cuiva. Ajut și vreau să fiu ajutat. Pentru că noi ajutăm toată lumea. Dacă ne este vorba ca să ne ajute pe noi, refuzăm lucrul ăsta. Dar ajutatul este ca și acțiunea de dare și primire. Este un flux. Eu dau, dar accept să primesc, nu doar să dau. Că când doar dau, ca nu știu, ca o găleată cu apă. Tu dai apă la toată lumea, dar dacă nu te duci și nu ți umpli găleata cu apă, găleata se va usca. Astfel, vreau să trecem să vă zic câteva tehnici de reprogramare a subconștientului pe care sper să le folosiți. Subconștientul se programează prin repetiție emoțională, nu printr-o singură practică. Identificarea convingerii limitative, întreabă-te, ce îmi spun despre mine situația asta? Și dacă vreți să vă zic, întrebările sunt foarte importante dacă vreți să aflați ceva. Pentru că când vă dați o întrebare, vă dați întrebare calculatorului vostru, copilul acela de 6 ani care stă în subconștient, care stă înăuntru și dacă îi dai o întrebare, el va găsi răspunsul întotdeauna. Scrie convingerea exact așa cum apare. Conștientizarea este primul pas al schimbării. Uneori e de ajuns doar conștientizarea convingerii,
pentru a te opri din a face aceeași greșeală, de exemplu. Reformularea convingerii. Transformă convingerea negativă într-una pozitivă și realistă. Nu sunt suficient de bună. Învăț și cresc în fiecare zi. Pentru că dacă ai să zici că sunt bună, subconștientul nu te va crede. Pentru că cum până 2 minute în urmă nu erai suficient de bună și acum deodată crezi că ești bună. De asta trebuie ca convingerea să aibă sens și pentru voi. Important, subconștientul acceptă mai ușor afirmații credibile, nu forțate. Afirmațiile repetate, corect folosite. Repetă zilnic, dimineața și seara. Emoția este cheia, nu doar cuvintele. Un exemplu, sunt în siguranță și am încredere în mine. Când zici că sunt în siguranță și am încredere în mine, în primul rând siguranța. Să vă imaginați un loc unde stați într-adevăr în siguranță. Și imaginându-vă acel loc, să ziceți această afirmație. Pentru că dacă eu nu pun emoția în ceea ce zic, e că acum aș zice vântului. Vizualizarea ghidată. Imaginează-te deja trăind convingerea pozitivă. Vezi, simte, trăiește scena. Subconștientul nu face diferență între real și imaginat. Am o prietenă care nu reușea să se mute în casă. Și pentru că erau prea multe probleme la mijloc. Și vorbind cu ea, i-am dat un sfat. Să-și imagineze că deja se află în casa ei, unii place camera ei preferată, ea a zis că era bucătăria, zic, imaginează-ți că stai în bucătăria ta, simți mirosul lemnului sau cum îți atingi bucătăria, o simți pe tactil, te așezi pe scaun sau te așezi pe canapea, simți mirosul canapelei, pentru că când noi ne imaginăm, subconștientul lucrează ca să ne apropie acea realitate. Rescrierea amintirilor emoționale. Revizitează mental o situație negativă, schimbă reacția, finalul, emoția, adaugă siguranță și putere. De obicei se întâmplă când avem, de exemplu, o ceartă sau mai știu eu, și când îți dai seama că, de exemplu, ai o anumită perioadă a anului sau a lunii când tu te cerți cu cineva, atunci trebuie să înțelegi că aceasta este o repetitivitate. Și ca să o schimbi, trebuie să-ți imaginezi, de exemplu, ultima sfadă sau ultimul incident sau cum a fost. Și încerci să-ți schimbi finalul și emoțiile cu care ai reacționat. Ca mai apoi, când o să reapară această situație, de exemplu, deja nu vei mai reacționa în modul ăla, cu furie sau cu frică sau cu ură. Vei reacționa deja vei fi pregătită pentru această situație. Pentru că nu se schimbă încărcătura emoțională, nu faptele. Tehnica ce aleg acum? Când apare gândul negativ, oprește-l, întreabă,
Ce aleg să cred acum despre mine? Aceasta creează noi conexiuni neuronale. Când îți vine un gând, pentru că noi avem multe gânduri, avem la 70.000 de gânduri pe zi și majoritatea sunt negative. Dacă vreau o schimbare în viața mea, atunci schimbarea asta începe cu stop. Stop a gândurilor negative care vin. Și aleg conștient să mă gândesc la ceva bun. Pentru că aici vorbim despre subconștient, dar când am studiat legile universale, acolo am înțeles că dacă eu mă plâng, atunci universul răspunde cu aceeași monedă. Îmi dă mai multe situații în viața mea ca să mă plâng, pentru că el nu înțelege, el nu știe mi-mi place sau nu-mi place. Gândurile mele le repetă. Și dacă eu mă plâng de dimineață până în seară, voi avea mai multe motive pentru a mă plânge, pentru că gândurile mele o să atragă alte situații pentru a mă plânge. Și vreau să vă zic că a fost un exercițiu foarte greu pentru mine ca să încetez a mă plânge. Și vă zic sincer, aveam prieteni foarte apropiați cu care ne sunam foarte des, dar pentru ce? Ca să ne plângem. Și când am început a face exercițiul ăsta, să-mi dau seama și să mă opresc din a mă plânge, odată la telefonul prietenul mi-a zis: auzi, Nadi, da, numai eu mă plâng. Dar tu n-ai nimic să-mi spui, să te plângi tu? Și eu am zis că nu, la mine e tot ok, totul ok. Și vreau să vă zic că nu am mai vorbit cu persoana aia, cu prietena mea. Pentru că după aia am mai sunat-o eu de vreo 2 ori, dar nu mi-a mai răspuns. Și am zis că e alegerea ei, dacă nu mai vrea să vorbească cu mine. Dar acum îmi dau seama că dacă eu nu mă plâng, oamenii din jurul meu nu mai iau posibilitatea să se plângă, pentru că de obicei ne plângem unul la altul. Nu mai este energia asta de dare și primire. Dacă doar eu nu mă plâng, lumea în jurul meu nu se mai plânge. Odată, tot așa, era vorba vorbeam cu câteva prietene despre facturi. Și se plângeau una mai bine ca alta. Și la un moment dat una mă întreabă: Nare, dar tu n-ai nimic să ne spui? Zic: eu îmi mulțumesc, mi-a venit factura, pentru că înseamnă că am folosit apa. Și înțeleg că este greu de acceptat lucrul ăsta, pentru că e o schimbare foarte, foarte, foarte grea și radicală. Dar îmi dau seama că eu acum nu mă mai plâng pentru facturi sau pentru alte lucruri, pentru sănătate, de exemplu, și facturile mele sunt ok, reușesc să le plătesc și nu le mai văd ca o povară. Așa, tehnica ca și cum. Trăiește și acționează ca și cum noua convingere ar fi deja adevărată. Creierul învață prin experiență. Această tehnică am folosit-o
când lucram la abundență. Pentru că ca să fii un om abundent, tu nu poți să intri într-un magazin și să zici că nu am bani. Pentru că o persoană abundentă va zice că ea întotdeauna are bani. Acum nu-mi trebuiește. Nu-mi trebuie acest lucru. De ce? Ca să-ți convingi subconștientul, uitându-te în portofel, am bani, uitându-te la lucru din vitrină și zici că am alte haine acasă, nu am nevoie de această haină. Și experiența asta, zi de zi, este ca un exercițiu pentru el. Scrierea subconștientă, a journaling. Să zicem că scrie zilnic ce gând limitativ am avut astăzi, ce aleg să cred în loc, ce dovadă am că este posibil. Sincer, când scrii convingeri limitative în jurnal, Bob Proctor zice întotdeauna că, pentru că până la urmă sunt minciuni, pentru că tu îți dai seama că e o minciună, eu mă amăgesc pe mine. Doar că Bob Proctor zice, când ai să spui o minciună de 1000 de ori, minciuna aia va deveni realitatea ta. Vei crede singur în acea minciună. Și nu va mai fi minciună când o vei crede, pentru că te vei comporta astfel. Repetiția plus consistența. Subconștientul se reprogramează prin repetiție emoțională, nu printr-o singură practică. Mini-exercițiu zilnic, 5 minute. Respiră adânc de 3 ori. Spui convingerea pozitivă. O simți în corp. Vizualizezi 30 de secunde și mulțumești. Pentru că creierul nu recunoaște realul de imaginar. Când tu închizi ochii și îți imaginezi un elefant roz, zici un elefant roz, ți-l imaginezi. Așa și aici. O convingere trebuie să ți-o imaginezi adevărată. Pentru că creierul nu înțelege, e adevărat sau nu. E reală sau nu. Tehnici concrete, sigure și structurate, care combină olfacția plus conștientizarea pentru schimbarea convingerilor limitative. De ce funcționează ulierile esențiale? Pentru că mirosul ocolește filtrul rațional, ajunge direct în sistemul limbic, emoții, memorie, condiționare. Reduce reacțiile de stres, amigdala. Exact unde sunt stocate multe convingeri limitative. Ancorarea unei noi convingeri este tehnica de bază. Potrivită pentru nu sunt suficient, nu merit, nu pot. Cum se face? Alege un ulei esențial, lavandă, tămâie, portocală, inspiră lent de 3-5 ori, adu în minte o stare reală în care te-ai simțit competent, fericit sau liniștit. Spune mental o afirmație realistă. Pot învăța și pot face pașii siguri. Repetă zilnic, 21, așa se zice, că de la 21 până la 90 de zile, depinde de cât de înrădăcinată este această convingere. Creierul va asocia mirosul cu noua stare, cu noua convingere. Când voi simți mirosul de tămâie, voi simți că sunt în siguranță.
A doilea este dezactivarea emoției din spatele convingerii. Convingerile limitative sunt susținute de emoții, de frică, rușine, umilință, neputință. Tehnica. Identifică convingerea. Observă unde o simți în corp. Aplică o picătură diluată pe plexul solar, pe piept, inspiră profund și spune: este sigur să simt această emoție. Și o lasă să se transforme. Este util aici uleiul de bergamotă pentru eliberarea rușinii, juniper berry pentru frică, lavanda pentru siguranță. Rescrierea subconștientă înainte de somn. Înainte de somn, filtrul critic este redus. Ritual de 5 minute. Difuzează sau inhalează uleiul. Vizualizează o situație viitoare trăită ca noua convingere. Simte emoția ca și cum deja e reală. Adormi în această stare. Uleiurile recomandate sunt tămâie, lemnul de santal și lavanda. Vreau să vă zic că această practică am folosit-o foarte des și o folosesc chiar și acum, pentru că înainte de a ne adormenta, de a intra în somn, creierul nostru parcă s-ar stinge, dar încă nu este stins. Ajunge într-o stare de semitreaz. Și suntem în vibrații foarte, foarte înalt, foarte, mă scuzați, vă rog frumos. Vreau să vă zic că este momentul potrivit pentru a instala convingeri limitative și nu doar înainte de somn, dar când ne trezim dimineața tare. Momentele alea sunt ideale pentru a ne spune o intenție sau a rescrie o convingere limitativă, spunând o convingere pozitivă. Această tehnică este foarte eficientă pentru convingerile vechi. Lucru cu copilul interior, plus miros. Pentru convingeri formate în copilărie. Inspiră un ulei calmant. Imaginează-ți versiunea ta mai mică, mai tânără. Spune-i ce avea nevoie să audă. Ești în siguranță. Nu trebuie să demonstrezi nimic. Menține contactul olfactiv 2-3 minute cu uleiul ylang ylang, că este uleiul copilului interior, și al trandafirului. Și trandafirul care este uleiul iubirii. Este uleiul iubirii incondiționate. Pentru că noi de la părinți așteptăm iubire incondiționată. Și când nu avem această iubire, nu pentru că părinții nu știau să ne iubească, pentru că mai mult de atât nu au știut cum să ne demonstreze dragostea lor. De exemplu, uleiul de trandafir la multă lume care am dat să miroase, cuiva îi mirosea a brocoli. Cineva simțea miros de mucegai. Și eu nu înțelegeam de ce. Eram în primii pași ai mei de a descoperi această lume minunată a emoțiilor și apoi m-am dus să citesc și mi-am dat seama că iubirea incondiționată
fiecare o asociază cu ceva din copilărie. Cineva a asociat, de exemplu, mucegaiul, mirosul de trandafir, cu casa părintească, cu mucegaiul din casă. Asta el ține minte. Acolo a fost bine, doar că mirosul ăla i-a rămas ca, ca colaj pentru dragostea lui față de părinți. Sau, de exemplu, brocolo, când dragostea de mamă care îi împingea brocolul ăla în gură ca să mănânce pentru că o să fie sănătos și o să crească mare, dragostea mamei, el a memorizat-o cu mirosul ăla de brocolo. Tehnica declanșatoare, declanșatorului conștient. Folosirea uleiului exact când apare convingerea. Când apare gândul limitativ, inhalează uleiul, respiră lent, spune: aceasta este un gând vechi. Aleg altul. Direcționează atenția spre acțiunea, creează un pattern nou de răspuns. Practic, când îți vine un gând, o convingere și tu îți dai seama că este o convingere sau un gând rău sau un gând limitativ, ca să-l oprești, ori zici stop, ori iai uleiul și îl miroși și pui alt gând în loc. Pentru că, cum am zis și mai înainte, gândul, o convingere, influențează gândurile noastre, iar gândurile noastre produc emoții în corpul nostru. Corpul, în bază la emoții, acționează. De ce se întâmplă adesea când se spune să nu cumpărați pe emoții sau să nu reacționați sau să nu răspundeți la telefon când aveți emoții puternice? Pentru că rezultatul va confirma convingerea care stă la bază. Este o schemă pe care noi ar trebui să o schimbăm de la rădăcină. Pentru că dacă eu vreau un rezultat mai bun în viața mea, pot să fac câte acțiuni noi facem. Pot să lucrez cu emoțiile, să încerc, dar dacă nu mă duc și nu găsesc convingerea, acea simplă care îmi va fi, care îmi va suna în cap, că asta este convingerea. Da, e asta. Atunci, dacă nu mă duc și o schimb, rezultatul nu are cum să fie diferit. Și aici, acestea sunt câteva tehnici, sincer, nu, nu am vorbit, sper că puțin. Cred că sunt tehnici de bază care pot să ne ajute pentru a începe lucrul cu noi înșine, pentru a vedea o schimbare. Pentru că când vezi prima schimbare în viață, atunci zici că pot. Pot. Înseamnă că e posibil. Și vreau să vă zic că, ca să nu vă descurajați, să aveți încredere în voi. Pentru că oricât viața nu ar încerca să ne, să ne împiedice, putem să alegem altă convingere că viața este ușoară. Viața suflă, viața curge.
Și pentru această convingere mi-a fost greu să înțeleg de la început, dar acum îmi dau seama că viața într-adevăr este frumoasă, este ușoară. Depinde de percepția noastră. Dar cum o percep eu? Ca dacă vreau să fie ușoară, voi lucra și ea va fi ușoară. Am avut întotdeauna sensul curiozității. Și da, într-adevăr, curiozitatea e ceea care m-a dus pe acest drum, pe drumul cunoașterii, pe drumul emoțiilor, în dezblocarea emoțiilor, în a înțelege cât de limitată sunt și îmi dau seama că lucrul cu mine nu se va termina aici, nici mâine, nici la anul. Este un lucru continuu. Vreau să închei și să vă zic că mulțumesc mult și vă aștept și mâine la a treia zi unde vom vorbi despre convingeri limitative, dar voi avea invitate colegile mele care vor veni și ne vor spune experiențele lor.